AC phase selector. Vietnam, 1972. Battery switch. On. Fire detector light. Ai pornit toate? Caution warning lights. Test and O reset. ultimă probă pentru faruri. Apropo, Well, we're still fighting. I'm holding out for Joe DiMaggio Mazzilli. ea spune, ai ales nume pentru băiat? Eu zic Joe, el ce Mazzilli, încă nu ne-am hotărât. Heads up, guys. Here comes Colonel Braddock. Uite, vine și colonelul Braddock. Yeah, you could get hurt going across the fence. Oare ce-o fi vrând colonelul? Cine știe să strângă gâtul ca de obicei? Clear left, sir. Let her in. Suntem gata, domnule. Main generator switch. Inverter switch. Clear. Governor RPM. Morning, sir. Bună dimineața, domnule. Sorry, I'm late. Îmi pare rău că am întârziat. No thanks, Captain. Along for the ride. Dispărut în misiune. Partea a doua, începutul. What are the coordinates on LZ Sally? Care sunt coordonatele? We're right on top of them. Uite, suntem chiar deasupra. Aligatorul 4, ne auzi? Aud? Acolo, domnule. E grav? Se pare că da, domnule. Vreți să vedem mai de aproape? Stați liniștiți, băieți, venim noi să vă luăm. Haideți! Ești afară? Da, da. La elicopter. Domnule, trag în noi. Domnule colonel, ia uite ce ne așteaptă. Urcați repede, mai repede. Domnule! Asta ce dracu mai e? Suntem atinși. Ne prăbușim. Săriți! Săriți! Cine este? Capitan. Dispărut în misiune. Stărs Farmer. Sergent major. Dispărut în misiune. Lawrence O'Connor, caporal. Dispărut în misiune.
Locotenent, ți-am zis să sări. Anthony Mazzilli, locotenent, dispărut în misiune. James Braddock, colonel, dispărut în misiune. America remembers its war dead. A special salute today to the war dead of Vietnam. An American serviceman who died there took his place today in a place of honor, the tomb of the unknown soldier. Almost 10 years after the last Americans left Saigon, the men who fought in Vietnam got their parade. Muffled drums and dirges, a coffin and a flag wrapped in plastic to protect it from the rain. In the amphitheater of Arlington Cemetery, families of the men still missing from Vietnam waited for the coffin and remembered. Aceste sicrie goale doar învelite într-un drapel și în mult plastic. Allows the Vietnamese government to flagrantly violate the Geneva Convention. Ei nu pot să înțeleagă de ce vietnamezii nu vor să respecte Convenția de la Geneva și să fie trimiși înapoi toți prizonierii. Ei bine, nu am scris un ultim capitol și nu am închis niciun capitol. Nu este ultima amintire. Niciodată nu vom putea spune că am terminat tot ce era de făcut în Vietnam până ce nu vom putea să recuperăm pe toți acei soldați ai noștri dispăruți în plină misiune și care se pare că sunt torturați în lagărele vietnameze. Vietnam. Colonel Ian? Colonel Ian. You may not give a damn about the Geneva Convention. Probabil că nu dai doi bani pe Convenția de la Geneva. You're going to be held accountable. Dar într-o bună zi vrei să plătești cum pentru asta. Convenția de la Geneva se referă la prizonierii de război. Voi sunteți criminali de drept comun. Și v-am mai spus de atâtea ori că nu puteți să evadați în acest lagăr. Decât dacă vreți să fiți împușcați în momentul evadării. Căci există un pod de netrecut, există oameni pretutindeni și pe stânci și în junglă. N-aveți nicio șansă să scăpați de aici. Dacă Braddock mărturisește, pentru că din pricina ta, întreaga națiune ne sfidează. Toate națiunile lumii ne sfidează. Astfel noi vom omorî acești ambasadori ai răului în orice parte a lumii vom întâlni. I have something for you. Am ceva pentru tine. Hey, it's a beaut. Vai, dar ce frumoasă. Angela says thanks. Și ce lung. Angela îți mulțumește. What did he give you? Ce ți-a dat? A B-52. O armă. Dar de ce îl lovești așa? Era doar un viermișor pentru găina lui. No, I gotta learn to keep my mouth shut. Nu știu, nu pot să-mi țin gura. Tu niciodată nu vorbești. Trebuie să mă gândesc foarte bine ce am de spus. Nu mai pot. Looks like the malaria again. Iar malaria, așa-i? O criză de malarie. Prea transpir. What the hell's Harry doing? El ce dracu face? Uite, stau ăsta pentru un pachet de țigări.
Colonele. Colonel. Look. Ascultă. I'm real sorry those two guys died. Îmi pare nespus de rău pentru ăștia doi care au murit. Dar vom muri cu toții probabil. probabil. Maybe I can get you in not to ride you so hard. You'd like that, wouldn't you, Brad? How about it, Sergeant? I mean, you know you could use some time off. Ce zici, sergent? Begging the captain's pardon, sir. Iertați-mă, domnule capitan. Kiss my black ass. Da, du-te dracului. It's fun? Da. All you guys are big brave Foarte soldiers and you amuzant. think I'm a coward. Da, voi sunteți niște soldați curajoși și eu sunt un laș. Nu ești laș. Ești un trădător. Nu sunt trădător. Look, our country has forgotten about us and we have to do anything we can to survive. Țara a uitat de Look, I'm noi not the bad și noi guy trebuie here. doar să It's supraviețuim. Braddock and his stupid pride. Uite, numai When we Friday first și got here, there were cu 5 mândria lui times as stupidă many of ne-a us. adus aici. 33 Americans. Now look at us. Uite-te în ce hal am ajuns. Eram 23 de All Braddock has americani. to do is confess to some garbage war crime and Yin will send us home. Trebuia doar Who's să gonna mărturisească crimele alea de război nenorocite The war și cu has toții been am over putea for- pleca acasă. Războiul s-a terminat de God knows how long. Dumnezeu mai știe de câtă vreme. There Nu se is no știe. war. Nu mai e niciun And război. nobody gives a damn about us. Și nimeni nu dă nici doi bani pe viețile noastre. Da, serios? Eu știu că o să vină după noi. I'd rather die here than have to explain to my kid that I was a gutless traitor. Iar în locul tău aș prefera să mor aici decât să fiu nevoit să le spun copiilor mei că sunt un trădător împuțit. Tata, măcar o să apuc să-mi văd copiii. Back off, Nestor. Nestor, termina. Die if you want. N-aveți decât să crăpați cu toții. Who tell you someone coming? Cine ți-a spus ție No. că o să vină cineva să vă ia I de made it aici? up to piss him off. No. Am inventat toată povestea asta și mai du-te, dracului. Why those guys have to run? God, I gotta get some sleep. Vreau să dorm. Nu mai pot. But whenever I close my eyes, I see my wife, Gina. Dar de câte ori închid ochii, îmi văd nevasta, pe Gina. Yeah, my Diane's gonna be mad at me. Și Diana o să fie furibundă pe mine. I want the 4 kids more than she did. Eu mi-am dorit cei 4 copii mai mult decât ea și așa ne-am înțeles. She'd work and I'd retire and bring them up. Ea muncește și eu mă întorc, voi fi soldat în retragere. I Doamne, haven't ce tot even seen vorbesc. my kid. Eu nici măcar nu mi-am văzut copilul. I try Pare to fuck it rău. out, but I can't. Încerc să-mi țin gura, dar nu pot. Nimeni nu mai You do poate. nothing bothers you. Pe tine se pare că nimic nu te deranjează. I'm just not tough like you. Că eu nu sunt dur ca tine, nu sunt rezistent ca tine. Down off. Fuck off. Đứng lên. Nhanh lên. Đi. Đi lại mày. Leo lên.
Sergeant Lawrence Opelka. Sergeant You Lawrence have been Opelka, tried and found guilty of war crimes ai fost against găsit the people vinovat of Vietnam. de crime de război împotriva poporului vietnamez și ești condamnat la moarte. Vă implor. Yes, sir. What does he want from him? Ce vor de la el oare? Hai, uite-i! Ciao, get over here! Ciao! Ticălosule, ce ești încoace? Lasă-l, lasă-l. Ești un rahat, Ciao. Ai pierdut. Scum, Ciao! Get out of here, Ciao! Shut that door! Get away! Get out of here, Ciao! I'm done! Stay down there! Vasily! Vasile, It's not doing anyone any good, you know that. What the hell is going on? dar ce se întâmplă aici? Why are they starting this torture crap again, huh? De ce vor să ne nebunească în halul ăsta? It's okay, kid. Gata, puștule, gata, a trecut. Here, brought you some things. Uite, ți-am adus câte ceva. Did you get the quinine? No, I can't. Yen has it locked up. De But ceea ce te rugasem, he told mi-ai me to adus. tell you that if Braddock confesses, No. he will give it to you. Luase cheia de la farmacie, dar zice că dacă Braddock I've given him what he wanted, mărturisește, and he's treated me atunci well o să-ți enough. dea. Ai văzut? Eu i-am dat ceea ce vroia, He deci doesn't m-am care purtat about you. It's cum a vrut Braddock's el. confession he's always wanted. Și uite, am Over the obținut years, tot ce am it's vrut. driven him Nu, mad. pe el nu-l interesează decât Then why not mărturisirea lui just Braddock. give it to him? Bun, să mărturisească și gata. If De ce Yin nu? ever breaks Braddock, we will all be killed. Știi că dacă el mărturisește, o să fim omorâți cu toții imediat. I have spoken to my superiors and Am arranged vorbit for you cu to be released. superiorii mei și vei fi If you eliberat. will simply let us feel your confession just once. Dar No vrem public appearances, no mărturisirea, questions. fără întrebări, You could do it. fără anchetă, fără un proces public. You know I can't do that. Știi că nu pot să fac asta. Some of my men feel I'm being too lenient with you. Oamenii mei spun că sunt mult prea blând cu tine. Colonel Braddock, Colonele Braddock, I didn't want to have to tell you this, but maybe you should know. vă rog, m-am Your gândit wife să nu spun toate astea, dar is acum e planning cazul to să-ți spun. remarry. Soția dumitale She has intenționează declared să se recăsătorească. Pentru că noi te-am declarat mort. needs you. Deci familia nu mai are nevoie de dumneata. Sign this statement. I will let you Semnează declarația și îți dau drumul. wedding. Vei ajunge acasă înainte ca să ți se recăsătorească My wife is nevasta. getting remarried. Dacă nevasta mea se recăsătorește, mă bucur pentru Because if ea. she's going to wait for me to sign this confession, she's going to be waiting a long time. Pentru că dacă o să aștepte să semnez eu această mărturisire, pot să aștepte mult și bine. Get him out of here. Afară cu el de aici. Get down, come on! Humper Rattle's the biggest asshole in the side of Nestor. Am cuțitul dracului, iar începe.
Ia, lasă-l în pace. Braddock. Since you're in a fighting mood, dacă ai chef să te bați, e bine, o să-ți dau ocazia. Nestor, you will be Braddock's opponent, and you will win. Te vei întrece cu el și tu vei învinge, Nestor. I can't do that, sir. Nu pot să fac asta, domnule. Colonel Yin, our deal was that I would never have to hurt any of the other prisoners. Așa ne-am înțeles, că nu va trebui niciodată să fac niciun rău celorlalți prizonieri. Bine? Nu te lupta. I will put you back in the American cell. I'm not sure you would be as popular there. Dar atunci mă gândesc să te bag înapoi cu ceilalți prizonieri americani. Dar nu știu dacă o să fii la fel de bine primit pe cât ai fost mai înainte. Why don't you just take a few punches and go down, Colonel? It'll save us both a lot of pain. De ce nu-mi dai câțiva pumni draven sau să capeți câțiva pumni draven de partea mea? Hai, ridică mâinile. Hai, ridică mâinile, brother. Hai, colonelul Yen e cu ochii pe noi. Hai. Lasă-te învinți. Și în felul ăsta ai să scutești de multă durere pe toți. Hai, ridică-te. Lovește. Damn you, Colonel, fight me. Hai, lovește. Apără-te, colonele, apără-te. Pe brother. Get up, Colonel. Get up. Brother. Just need to stay down and fight. Come on, Colonel. Finish here. Așa, lovește el. He's gonna kill you, Nestor. O să te omoare, Nestor. Nu vreau să mă bat cu tine, Nestor. Hai de ales acum. No more favors. Gata. Nu mai fac favoruri, că nu le meritați. Acum o să te lovesc, Draven. Haideți, domnilor. Domnule colonel, ridicați-vă, loviți-l. Nu stați. Now, come on, get up! Ridică-te. Termină-l. Încă un pumn, Draven, încă unul. Hai, lovește. Hai, colonele, hai. One good shot. A reușit. Ai grijă acum. Ridică-te, colonele, ridică-te. Ridică-te. Come on. Ridică-te. Hai, ridică-te, colonele, acum, în clipa asta să ridici, auzi, să-mi picioare. Hai, soldat, hai. Așa, așa. Omoară-l, omoară-l. Ridică-te, ridică-te. You see what happens when one does not follow my direction immediately. Vezi ce se întâmplă când cineva nu mi-ascultă ordinele imediat? You lose. Ai pierdut. Colonel? Colonele, What'd Yin lay on you this time? He said that my wife's getting remarried. pe data asta ce I've ți-a been zis? declared dead.
că am fost declarat mort și că nevastă mea se recăsătorește. Știi că tot e un rahat, nu poate să fie adevărat una ca asta. Captain Ho? Capitane Ho. Anything on the quinine? I don't have malaria. Chinină? N-am malarie. Nothing. But I have some things for you. Nu vor să ne dea chinină. În schimb, am altceva. Beer. Bere? Should we give the guys a drink? Sure. Dă-le la toți să bea. Câte o gură la fiecare. I got a surprise for you. Hai că am o surpriză pentru tine. See this baby, huh? Ia uite aici, viermișorul ăsta. Have a sip. Ia o gură, locotenent. This is what you wanted. Asta vrei, nu-i așa? Thanks, Captain. Mulțumesc, capitane. Vreau să-ți vorbesc. I'm the officer in charge. Eu sunt ofițerul superior aici. Dacă vrei să pedepsești pe cineva, pedepsește-mă pe mine. Confess. Mărturisește. Admit your mistake. No. Nu. Very well. Prea bine. Now count. No! You're right. Ești tafăr. You are responsible. Vezi, într-adevăr, dumneata ești ofițerul superior așa încât ești direct răspunzător de ce se întâmplă. Let me get that one. You get the small ones. Lasă-mă pe mine. Ia pe cea mică. What's that?
Ce e asta? Chopper. Un elicopter. Sounds American. Cred că e american. Ei, ce ziceți? Vă place elicopterul meu? Mi-a venit cu o zi mai devreme. Ce să fac? Celălalt era prea mic și pe ăsta l-am închiriat. Trebuie să le demonstrezi la toți că, de fapt, nu fac comerț cu droguri, ci cu totul altceva. Și americanii noștri, de ce mai sunt în viață? Îți mulțumesc oricum, François. Să știi că suntem stăpâni pe situație. De data asta v-am adus numai Virginia. Haideți, fetelor. Colonel, I don't think there is a search team. Colonele, nu cred că vine nimeni după noi. At least we know what they're putting in that hat. Să nu ne mai gândim la asta. Dar uite, vezi acolo? Ar fi o ieșire pentru noi. Și când îi omor pe americani? În momentul potrivit. Știi că ne riște întreaga operațiune și încă una foarte interesantă. Ți-am zis să-i omor pe americani. Dacă se caută aici, suntem sfârșiți. Ce Dumnezeu? Vrei să distrugi totul numai pentru că ești prea încăpățânat. François, vină încoace puțin. Look, I didn't want to. N-am vrut să... Să nu mai vorbești niciodată pe tonul ăsta în fața oamenilor mei, pentru că e un exemplu primejdios, înțelegi, pentru ei. Ai priceput, da? Do you have any new information about the American search team? Ai ceva informații despre echipele lor care i-ar căuta? Mă, sunt o fel de zvonuri. A apărut un individ care pune întrebări peste tot. No. Și dacă Calker a murit? If he were, Colonel Ian would stick his body right in front of our faces. Nu, dacă ar fi murit, ne-ar fi adus cadavrul și l-ar fi aruncat peste mutre. No, my friend. Can I convince you to spend the night with us and the bird? Te pot convinge să petreci noaptea cu noi și cu virginele? Îmi pare rău, nu pot. Trebuie să duc opiumul personal, dar mă întorc după fete oricum. Don't forget my watch. Nu uita ceasul. Colonel Braddock. Colonel Braddock. François brought me something today François that I'm sure is of great interest to you. Mi-a spus ceva care cred că o să te intereseze foarte tare. Your ex-wife Se pare că fosta dumitale soție
În sfârșit, ți-a scris o scrisoare. Unfortunately, din you păcate, must be punished for însă the incident with your late friend Opelka. He's dead. vei fi deocamdată pedepsit pentru incidentul cu prietenul tău, Opelka. De ce a murit? Hey boys, you want to play? Băiete, vrei să ne jucăm puțin? Thằng này trông cũng được ghê hả? Trông hết sày á. Chơi rồi đi. Không thì làm nữa. Đi chơi với em. Mày bắt nó làm giờ vào chỗ này cho ăn cá đó. Được chưa? Đây này. Đây này. Nào chưa vào? Ăn được đi. Đó đây. Đó này, đó, được đâu, tất đây là được. Đóng rồi. Cái này đi. I've been looking for you. That time you showed up. Pe dumneata te căutam. Era și cazul să apari. Hai, du-mă imediat la superiorul dumitale, la cartierul general. Name's Emerson, Clive Mă Emerson. numesc Emerson. No, you don't understand. What is needed here is a little courtesy and cooperation. I'm the point man for a POW search mission. Ar fi bine să ne înțelegem. Noi am aflat de această operațiune și foarte greu v-am găsit cei drept. Cine? Noi, cei de la Comisia Internațională de Eliberare. Minte. Nu mint deloc. I'm part of a major operation. There are 9 other scouts like me. We each have 5 square miles to cover. Vor mai fi încă 9 persoane și toți 10 va trebui să acoperim o zonă de 5 mile, nu mai mult. E mai bine să colaborăm, nu? Ce se întâmplă? Nu știu, încerc să aflu. Do you really expect me to believe you? Chiar mă aștept să te cred? My whole camp. Well, under the circumstances, yes, I believe that's the only thing that you could do. Da, cred că nu poți să faci decât să mă crezi. Oricum, întreaga mea echipă știe unde mă aflu. Dacă dau semnalul, atunci o să vină și dacă nu dau semnalul, vin și mai repede și o să muriți cu toții. Și care e semnalul? Crezi că e stâmpit? Deci nu vă rămâne decât o singură șansă, să o ștergeți sau să așteptați toată echipa mea și atunci, vă rog, vă puteți. Sau să cooperați de la bun început și atunci toată lumea va fi scutită de necazuri suplimentare. Da. Uiți că aș putea să te omor și pe tine și pe prizonieri. Da, sigur. Asta mi-a cam scăpat. Sau pur și simplu te pot închide până ce ai să consimți să-mi spui care e semnalul.
Uite ce, poți să mă închizi, dar semnalul tot o să ți-l dau. Deci știi că m-am săturat să stau aici în plin soare și să mă terorizeze un dictator pitic. Give him anything he wants. Dați-i tot ce vrea. Nu vine să cred, plecăm acasă. Dau și mă gândesc. Cine a câștigat campionatul anul trecut? De unde dracu să știu? Eu sunt australian. Nu să ne dea drumul așa de ușor. Ia spune, cât sunteți de fapt? Sunt singur. Oh. Singur? Nobody knows I'm here, mate. And there's nobody gonna come and get me. Nu o să vină nimeni să ne salveze. Păi nu spuneai că e vorba de o chestie organizată? Trebuia să... Îi spun ceva, nu? Știam de la François că aici se întâmplă ceva necurat. În orice caz, ai mult curaj. Trebuie să mărturisesc. Încă nimeni n-a venit așa, de unul singur, într-un lagăr de pușcăriași. Ia, haideți încoace. Ian may let you go, but he certainly won't let us all go. Poate că Ian pe tine o să te lasă să pleci, dar nu pe noi toți. Ce se aude? François vine să-și ia târfele. El știe despre mine. Păi atunci, hai. Aduc să dau semnalul. Domnule Emerson, da, tocmai vreau să dau semnalul. Ți-au spus cât de bine au fost tratați aici. Nu au apucat. O clipă. Vreau să-ți prezint un prieten. Nu-i nimic, îl cunosc mai târziu. Să nu fie nerăbdător după semnalul ăla. François. Dar ce-i cu tine? Ce ești așa agitat? Nu este ăla care punea tot felul de întrebări. Zice că există o operațiune de salvare. E o minciună, e de unul singur. Deci știi că toți sunt în junglă. I'm weary of playing footsie with you. E bine, de data asta, eu am să mă joc cu dumneata. Duceți-l la copac. For the crimes against the people of Vietnam, I sentence you to death. Pentru toate crimele comise împotriva poporului vietnamez, te condamn la moarte. Stai liniștit, vrea doar să te sperie, nu-i niciun glonț. Ce simț al umorului poate să aibă? Get up. Get up. Ridicați-vă. Hai, taci, dracu de îngură, tâmpitule. We'll get him up. O să o ridicăm noi. Ok. Nu, gata, mi-am revenit. Captain Ho? Capitane. Dying. E pe moarte. Firar să fie.
Must. Nu vreau. Trebuie. Our struggle was a long one, as I predicted. Așa cum bănuiam, ai pierdut. You finally understand the extent of your guilt. De-abia acum ați înțeles vina. Nu-i așa? Înțelege pe dracu. Yes, Colonel Yen. Da, colonele Yen. I understand. Înțeleg totul. Să-l ducem înapoi. Freda. Colonele, Believe you have forgotten something. cred că ai uitat ceva. Now, my American POW, I will live up to my promise and will let you go free. Dragi americani, o să vorbesc cu primul ministru și veți fi eliberați. Se va face transferul în Thailanda la ambasadă. I will try to make your last day here as comfortable as possible. O să încerc ca ultima zi pe care o veți petrece aici să fie cât se poate de plăcută. Puteți să rămâneți aici peste noapte. Nu vine să cred. Gata, s-a terminat totul. Ne întoarcem acasă. De-abia aștept să-mi văd copilul. Ceva nu e în regulă. Nu e adevărat. Stai de prea multă vreme aici și ești de dreptul șocat. Mă simt mai bine. Bravo. That horse is fast. Oh, God. Get him up, Vasily. He's been poisoned. A fost otrăvit. Umbla. Is this an American funeral rite? Oare așa se procedează la o mormântare americană? I gave poor Franklin such an overdose of Îmi pare rău. opium. I-am făcut o doză așa de mare de From here opium to Los Angeles. că și dacă ar merge pe jos până la Los Angeles, Any good. n-ar ajuta la nimic. Throw him in the hole. Aruncați-i înapoi pe losul dracului.
tụi bay. Tao cái hộp chim. Dạ. Mazili. Mazili. I thought you should know. Vreau You're să-ți spun completely alone. Your că ai brave rămas colonel singur. has abandoned you to die here. Curajosul tău, colonel, te-a lăsat să creapă You'll aici. die tomorrow. A evadat? Mâine o So să will moară you. și el. Ca și tine, de altfel. In the meantime, Până atunci, if you're lonely, dacă tot ai rămas singur, play with your friend. optim, joacă-te cu prietena ta. More wine, Colonel? No. Mai doriți vin, domnule colonel? Nu. Braddock gone. Why keep Braddock. him alive? You know, I might be Hai, wrong, but Braddock. I don't think it's a very good idea to kill me. De ce o să-l mai ținem în Why viață? not? Cred că ar fi o idee bună să mă I omorâți. could always get someone to pour my wine. De ce? Găsesc eu pe cineva să-mi toarne vin oricând. It's because I'm the only one left Dar sunt singurul who care a really knows how rămas. Colonel Braddock thinks. Singurul care he știe hasn't ce gone yet. gândește colonelul Braddock. Și dacă el încă n-a murit, That's all. Yes. serios, He has Da. stayed to try and take revenge on you. el va încerca să se răzbune. De voi toți. I will use Francois' helicopter. O să We will plec capture cu him elicopterul lui François. Mâine îl prindem noi. We should have killed that guy a long time ago. Trebuia să-l fi omorât de mult pe tipul ăsta. Thằng biết trú hồi nào hả cậu? Khoảng 8 giờ tối mà. Tôi nghe nói 3 thằng chết phải không? Đúng rồi, thằng Tám thì bẻ cổ đó. Cà dẹo rồi.
Tôi nghĩ là chỗ mặt nó dữ quá ông ơi. Chắc chắn rồi. Bởi vì sao không rồi, đừng khóc mà. Tôi đi nha. Ok. Nó gian quá. Nu să-l găsești eu în niciun caz. Continuăm să-l căutăm. Qua được bên này. Chỗ này. Đó, thấy chưa? Aceea la pod. Bury him with this. Uite, în ăsta o să-l îngrop. My God, it's a bomb! Doamnă, bombă!
别再去得闹了，低头走。Find that rope. They're getting too close. Let's get out of here. It's gotta be here. There big rock. There must be 60 big rocks. O să fie în spatele oricărei pietre. Ce pietră stă aici? Good luck, kid. Aren't you coming? Succes, puștule. I'm going after Hull. You're staying to fight. There's no way I'm leaving you. Nu te las. Here they come. Get your ass down Hai the că cliff. vin, hai, coboară imediat. Unite! Unite!
copilule. Come in. Intră. So, we're all loaded up. I'll see you in about a week. Ne vedem peste o săptămână. I will need your helicopter to look for the Americans. I believe they've gone down the ca river. să-l caut pe americani și pe ceilalți. Îmi pare rău, nu te pot ajuta. Nu pleci. I am going. Ba, plec. Come on, let's go. Haideți. Get your hands up. What the hell are Ce you dracu doing? faceți? They're following my order. Îmi ascultă ordinele. They needed a new leader after they heard that you had died. Glad you made it, kid. Thanks, Colonel. Mă bucur că te-am regăsit, Ian must puștule. have given up on me. Thought you were dead. Văd că nu m-au mai How căutat. come you hung around? Erau convinși că I ai don't know. murit. Cum te-ai scăpat? Nu știu I nici guess it eu. was just some kind of instinct. Cred că din instinct așa m-am strecurat. I want you to guard the base. Vreau If să I'm rămâi not de back in pas aici. 24 hours, Dacă go nu mă down the întorc river în and try to find 24 de Mazzilli. ore, Colonel, colonele, I know you don't need me to guard the base. știu că I nu ai want to help nevoie. you get those bastards. Păzesc eu baza. Vreau să te ajut să scăpăm de toți ticăloșii ăștia. De ce să nu mă lași să vin o dată cu tine și să aștept să vin după aceea? Colonel Branham! Colonel Branham! Colonel Branham! Colonele, It's our enemy too! I'll kill him! uite,
Uite, am să-l omor. We all go home! Colonel Braddock! Hu Chao. He's listening. He knows we're here. Știe că suntem aici. A încetat focul. It's dead! Release now! Acum crezi? E mort. Come look for yourself, you're dead! Vino să vezi că e mort. So the boots. That's not Yen. Cizmele nu sta lui Ian. I'm going after Ho. He's in one of those two shacks down there. Mă duc după There's Ho. fireworks. În partea aia trebuie să fie. These grenades. Uite, ține grenadele astea ca să mă acoperi. What about Nestor? Domnule, și He can Nestor? take care of himself. El se descurcă He singur. always has. Întotdeauna s-a descurcat pe cont propriu. He won't show. Nu o să apară. He'll come. Da, o să vină. Good! Take us to Manzili! Let's go! Haideți, l-au prins pe Valerie. Colonel Braddock! Colonele Braddock. I'll give you 30 seconds to decide whether you want Ai Manzili to live or die! 30 de secunde ca să hotărăști dacă îi lași viața lui Mazili sau nu. Your 30 seconds is up! Au trecut cele 30 de You have secunde. just murdered your last man! Ți-ai omorât și ultimul om. Vasily, Vasile, anything you want me to tell your kid? vrei să-i spun ceva puștului tău? Vasily is mine. Vasile, Why don't we Vasile e al just meu. tell the kid that Daddy was a very brave soldier, Hai să-i spunem right totuși up to the very end. copilului că taică-su a fost un soldat curajos până în ultima clipă. Fugi, Vasile, fugi! Nestor, he came back to us. Nestor a trecut de partea noastră. Iar, I'm going after Ho. da, știu. Cover us, Ho. We're going in. Intrăm. Acoperă-mă. Colonel! Colonele, house. Yoka! Lieutenant? locotenent, e casa colonelului Yen. Tucker, left flank. Stânga, flancul stâng. Pe prin spate. Ready? Gata? Dito.
Nobody could live through this. Nu putea să supraviețuiască nimeni. Colonel. Colonele. Știi cum funcționează? Ei, cum să nu știu? Și oricum trebuie să știu. You really didn't think I'd leave without knowing for sure you were dead? Credeai că o să plec fără să mă asigur că ai murit? You'll not just kill me. You want to know who the better man is. Nu, doar n-ai să mă omori, așa pur și simplu. Vrei să descoperi care e mai bun dintre noi doi, dar ai și rămas în urmă. Și eu vreau să știu care o să înfrângă. De asta te-am și ținut în viață atâția ani. Now it is the time. Acum a sosit momentul. You and I. Acum numai între noi doi. No politics. Fără politică. No weapons. Fără arme. Just a little game to find out un joc doar, ca să descoperim care este bărbatul adevărat. Care este mai bun dintre noi doi? Știam eu că n-ai să reziști provocării mele. Colonel Yen. Colonele Yen. The atrocities inflicted on the Vietnamese and American prisoners of this camp. În numele prizonierilor vietnamezi și americani din acest lagăr te condamn la moarte. Asta pentru Nestor. Dad.
Yet. Nu, încă. Jocul s-a sfârșit. Și asta pentru Franklin. Ai pierdut. This is from you. Și asta